Salut, sunt Răzvan și o să vă prezint un nou tutorial în Minecraft, cum să vă creați un far. Mă scuzați, am o problemă cu un zombie aici și nici nu-l găsesc unde este. Da, să lăsăm în pace. Ok, ne trebuie un far și cuburi de aur, fier, diamond, smarald și atât. Deci, prima dată, trebuie să faceți exact cum fac eu, 3x3, și în mijloc puneți farul. Numai pe 3x3 o să vă meargă. Și uitați. Ok, să încercăm și așa. N-am încercat niciodată. Și de asta vreau să încerc acum. Ups. Ia să încercăm. Merge. Din fier. Diamond. Smarald. Și vedeți. S-au aprins toate. Acum puteți să faceți și chiar mai mare. O să fac din diamond. Mult mai mare. Farul acela trebuie să fie mereu în mijloc. Dacă este pe margine, nu va merge. Ok, aproape am terminat. Nu. Ok, acum am terminat. Aici e mijlocul. Deja s-au aprins toate. Aproape. Acesta nu va merge. Și din aceste chestii vă puteți orienta. Uitați cum s-a dus raza. Mie mi se pare că este infinită. Nu se termină nicăieri. Acum să mă uit. Ba, nu este infinită. Se pare că se termină aici. 256 este ultimul nivel unde poți să construiești ceva și cred că de asta. Uite, vedeți. Vedeți ce scrie aici. Ok. Acesta a fost tot tutorialul. Vă spun la revedere. Mi s-a întâmplat un bug. La revedere.